Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face cozonac cu aluat opărit și smântână. Pentru aluat ne trebuie 1 kg 600 de grame de făină cu 13% proteină, 420 de grame de zahăr, 15 gălbenușuri, 750 de grame de lapte cântărit, 350 de grame pentru făină opărită, 400 de grame pentru restul, 200 de grame de smântână simplă fermentată cu 20% grăsime, 100 de grame de drojdie proaspătă, 200 de grame de unt cu 82% grăsime topit, 30 de ml de ulei pentru blatul de lucru, coaja rasă de la 2 lămâi, 8 licuri cu zahăr vanilat, o esență de vanilie, 2 linguri cu esență de portocală, 15 grame de sare. Pentru umplutură avem nevoie de 250 de grame de albușuri, 500 de grame de nucă măcinată fin, 40 de grame de cacao, 3 plicuri cu zahăr vanilat, o fiolă de esență de vanilie, o esență de rom, 300 de grame de zahăr, 2 linguri cu esență de portocală și 200 de grame de stafide. Și pentru uns, un ou amestecat cu 3 linguri cu lapte. Punem cele 350 de grame de lapte pe foc și așteptăm până ce începe să clocotească. Laptele a început să clocotească, închidem focul și punem 2 linguri cu făină din cantitatea de făină. Amestecăm bine cu unțel. Luăm amestecul de pe foc. Mai amestecăm puțin în făina opărită și o lăsăm să se răcorească. Când compoziția s-a mai răcorit, cu ajutorul unui blender vertical împasăm puțin să devină fină. Peste ea mai adăugăm puțin lapte călduț. Apoi peste amestecul călduț punem o lingură cu zahăr și drojdia. Și amestecăm bine cu blenderul. Acoperim amestecul și îl lăsăm să-și dubleze volumul la loc călduț. Cât timp stă drojdia la activat, amestecăm sarea cu gălbenușurile și le dăm deoparte. Peste zahăr punem laptele călduț, coaja de lămâie, zahărul vanilat, esența de vanilie și 2 linguri cu esență de portocală. Și amestecăm bine până ce zahărul se topește. Dăm amestecul deoparte. Amestecul cu drojdie și-a dublat volumul. Îl punem peste făină. Amestecăm puțin. Acum punem smântâna. Amestecăm puțin. Adăugăm și gălbenușurile. Și începem să amestecăm cu mâna. Și adăugăm treptat și laptele.
Și începem să frământăm. Frământăm până ce încorporăm făina. Când nu mai avem făină, punem aluatul pe blatul de lucru pentru că așa îl vom frământa mai ușor. Continuăm frământarea și începem să încorporăm untul. Frământăm până ce încorporăm tot untul, puțin câte puțin. La început este mai greu pentru că este un aluat foarte lipicios, dar în timp va deveni mai elastic. Cu cât frământăm mai mult, cu atât va deveni mai elastic. Ne ajutăm de o racletă din aceasta pentru a-l dezlipi de pe blat. Am terminat de încorporat untul. Acum mai frământăm pentru 5 minute. Ne ungem mâinile cu puțin ulei și continuăm frământarea. Aluatul este încă lipicios, dar nu-i mai punem făină. Îl lăsăm așa. Am frământat în total 30 de minute. Acum luăm bolul înapoi, îl ungem cu ulei și punem aluatul. După ce l-am pus în bol, îl acoperim cu folie și îl lăsăm așa pentru 15 minute. După cele 15 minute luăm folia și facem cam 5-6 plieri în acest fel. Îl întindem, ne mai ungem mâinile cu puțin ulei . Îl întoarcem, îl acoperim din nou și îl lăsăm la loc călduț pentru o oră sau pentru o oră și jumătate până ce își dublează volumul. Cât timp se dospește aluatul, facem umplutura. Într-un bol mai mare punem albușurile și începem să le mixăm. Adăugăm zahărul treptat și mixăm. Punem și zahărul vanilat. Și continuăm mixarea. Când albușurile au devenit spumătare, oprim mixarea. Peste ele punem esența de rom, esența de vanilie și cele 2 linguri cu esență de portocală.
Amestecăm puțin. Acum adăugăm cacao. Și amestecăm. Acum adăugăm nucile. Și amestecăm bine. Am terminat de făcut umplutura, acum o luăm și o dăm deoparte. După o oră aluatul și-a dublat volumul, luăm folia și îl scoatem pe blatul de lucru pe care îl lungem cu puțin ulei. Îl împărțim în 4 pentru că vom face 4 cozonaci. Dacă vreți să-i faceți pe toți egali, puteți cântări fiecare bucată. Eu îi fac la ochi. Apoi fiecare bucată o împărțim în alte 2 bucăți. Pe care le punem înapoi în bol. Pe aceștia îi acoperim și facem prima dată pe aceștia 2. Mai ungem blatul cu puțin ulei. Îi împărțim și pe aceștia în 2. Fiecare bucată de aluat o întindem. Ungem cu ulei. Întindem într-o foaie nici prea groasă, dar nici prea subțire. Apoi luăm din umplutură. Umplutura tot la fel, o împărțim în 4. La fel, o puteți cântări. Apoi luăm din fiecare și punem pe foaie. Nivelăm. Și acum presărăm stafide. Nu am mai hidratat stafidele pentru că umplutura este mai moale, mai fluidă un pic. Și stafidele vor lua din umezeala umpluturii. Și acum rulăm. Întindem și cealaltă parte de aluat. În același fel. Acum împletim rulourile. Și punem cozonacul în tavă tapetată cu hârtie de copt.
Continuăm la fel până ce îi vom face pe toți. Am terminat de împletit cozonacii, i-am pus în tăvi pe toți. Primii 2 cozonaci pe care îi vom coace la început, îi vom pune la loc călduț, acoperindu-i cu un prosop. Pe ceilalți 2 îi vom pune într-un loc răcoros pentru a încetini dăspirea. Îi acoperim și pe aceștia. După o oră cozonacii s-au dospit. Acum îi ungem cu ou bătut cu lapte. Luăm tăvile și le băgăm la cuptorul preîncălzit la 170 de grade. Am preîncălzit cuptorul la 170 de grade, am pus o tavă de desubt, apoi i-am pus la cop pe treapta de jos. Până se coace prima tură de cozonaci, îi aducem pe cei de la rece la cald, ca să se dospească și aceștia. După 30 de minute acoperim cozonacii cu folie de copt și îi mutăm pe treapta din mijloc. Îi lăsăm în continuare la cuptor. După 50 de minute luăm hârtia și vedem dacă s-au copt cozonaci. Pentru asta facem testul cu bețișorul de frigărui. Îl introducem în mijlocul cozonacului și vedem dacă rămâne cocă pe bețișor. Îi mai las pentru 5 minute acoperit. După 55 de minute de stat la cuptor, cozonacii s-au copt, așa că îi vom scoate. Îi lăsăm pentru 15 minute așa în tăvi, apoi îi vom scoate, vom îndepărta hârtia de cop și îi vom pune pe un grătar să se răcească. După ce am scos primii 2 cozonaci, îi băgăm și pe ceilalți, procedând la fel. După ce i-am scos din hârtie, îi lăsăm să se răcească complet, apoi îi putem servi. Dacă v-a plăcut această experiență culinară, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră. Abonarea și aprecierea sunt mici gesturi care mă ajută enorm să dezvolt acest canal.